Deschidem vlogul de astăzi cu cea mai minunată pisică din lume la cutie. Am fost ieri cu ea la veterinar și o să pun camera pe trepied și o să vă zic exact ce mi-a spus doamna doctor, dar este bine. Din câte am înțeles, este bine și n-are de ce să mă îngrijoreze faptul că vomită, dar voiam să vă deschid vlogul așa cu ea la cutie, că ieri am purtat niște încălțăminte. Știți că eu am încălțămintea în cutiile astea pe care le-am cumpărat din Jumbo ca să mă ajute într-un fel să depozitez mai bine încălțămintea. Și ieri am scos încălțămintea din cutie și a intrat pur și simplu Mira și acum pentru câteva zile probabil că o să las această cutie pe aici pentru că, da, n-am cum să o iau, că uitați-vă și voi cum stă acolo. E minune. Bun, haideți că pun camera pe trepied și avem și un unboxing Shane și vreau să vă mai povestesc oricum alte chestii. Am vrut să mă așez aici, dar înainte să o fac trebuie să închid geamul pentru că e foarte frig. Ne-a păcălit un picuț primăvara weekendul ăsta și a fost extrem, extrem de cald în Timișoara. Cred că au fost undeva peste 20 de grade și sâmbătă și duminică. Dar acum s-a făcut friguț. Măcar nu mai plouă, că ieri a plouat și chiar mi-a rupt umbrela în timp ce mă duceam la muncă, că ieri am fost la birou. Dar tot este frig, chiar e destul de răcorică și am închis geamul că dacă m-am pus aici pe podea, mă și trage frigul mai tare. Bun, să vă zic de Mira. Am fost ieri la veterinar, nu v-am mai filmat pentru că v-am zis, am fost la birou și, mă rog, ar fi fost o întreagă desfășurare de forțe să iau și camera cu mine. Dar noroc că lucrez cum ar fi peste drum, noi stăm peste drum de Julius Town și eu lucrez în clădirile acelea de la Julius Town, așa că mi-a fost foarte ușor să ajung în fața blocului unde m-a aștepta Emi cu Mira. Am dus-o în geanta lui Emi de sală. Care, și în geanta lui Emi de sală era în cutie, exact cum ați văzut-o mai devreme, a fost foarte drăguț, o să vă las și o poză inserată. Am fost la control, am fost aici la Salvet, mi se pare una dintre cele mai faine cabinete din astea de medicină veterinară din Timișoara și este și extrem, extrem de aproape de noi, adică cred că facem maxim 5 minute pe jos, nu cred că facem 5 minute, vreo 2-3 minute pe jos până acolo, așa că e foarte bine că suntem atât de aproape de un cabinet veterinar atât de bun. Am avut programare la ora 11 și un sfert, am intrat acolo, i-am povestit exact ce v-am povestit și vouă în vlogul anterior despre Mira, faptul că vomită și că eu bănuiesc faptul că are un fel de traumă din copilărie, dacă pot să zic așa, și mănâncă prea repede din frica de a nu rămâne fără mâncare. Mi s-a confirmat într-un fel lucrul ăsta, dar totuși am făcut și eu deparazitare externă și urmează peste 2 săptămâni să-i dau eu o pastiluță de deparazitare internă și de acum încolo să o deparazitez intern la fiecare 6 luni, dacă eu am înțeles corect. Deci la fiecare jumătate de an trebuie să-i dau câte o pastiluță din aceea de deparazitare internă. Mi-a dat doamna de la farmacia, mă rog, de la cabinetul veterinar, mi-a dat și o pastă. Asta este pasta, da, a fost 70 de lei, un picuț cam scumpă, dar mă rog, dar orice dacă o ajută, numai că nu-i prea place. O altă teorie a fost că are ceva ghemotoc de blană blocat pe tract, blocat pe undeva, un ghem de blană și ea din cauza faptului că nu mănâncă, nu-i place iarba măței, nu îl poate nici elimina. Iarba măței ajută la eliminarea ghemotoacelor de blană și la digestie și acum nu mănâncă, nu-i place să mănânce așa ceva. Mi-a fost recomandat, de fapt că nici nu mai știu să vorbesc, mi-a fost recomandat un înlocuitor care este această pastă. Se numește Anti-Herbal Paste Advanced. Și atât pot să vă spun despre ea, cam așa arată dânsa, dar să știți că nu îi place deloc la gust. Și acum ne chinuim să-i amestecăm în tot felul de sosuri, să-i amestecăm cu tot felul de trituri, să-i amestecăm în mâncare ca să o mănânce. Cred că este singurul lucru pe care Mira nu îl mănâncă. De câte ori am încercat eu să îi dau ceva să mănânce, de fiecare dată am mâncat, n-am avut niciodată nicio problemă cu ea, dar aparent nu-i place nimic ce ține de eliminarea ghemotoacelor de blană, dar trebuie să o mixăm în tot felul de alimente pe care îi le dăm și trebuie să ia dimineața la prânz și seara, adică de 3 ori pe zi pentru următoarea săptămână și este doar a doua zi de când am început. Ieri a luat de 2 ori și jumătate, hai să zicem, și astăzi a luat doar o singură dată. Chiar i-am mixat eu în pateul acela pe care îl mănâncă ea în mod normal și nu l-am mâncat. După aceea trebuie să aruncăm cu totul, să-mi facem altul și pe acela în sfârșit l-am mâncat. Dar mai trebuie să mai mănânce de 2 ori astăzi, așa că s-ar putea
ca astăzi sau mâine, nu știu exact, să mergem până la Maxi Pet să-i luăm niște ciuru, poate cu ciuru mănâncă, mai are două batonașe din acelea de ciuru, deci ar trebui să ne ajungă măcar astăzi. Ah, nici nu vreau să-i dau prea multe trituri, pentru că și doamna medic veterinar mi-a spus că este un picuț îngrăsuță, într-adevăr, și că ar trebui să am un picuț grijă la ce carbohidrați și câți carbohidrați îi dau. Și mi-a recomandat să mă păstrez la dieta pe care o are în momentul de față, cel puțin pentru următoarea lună, până când îi se reglează tot tractul, și văd că observ că nu mai vomită, oricum n-am mai vomitat. De când am sunat ultima oară că o ducem la veterinar, n-am mai vomitat, dar mi-a sugerat să rămân cu dieta asta pentru următoarea lună și după aceea să încerc încet încet să îi dau organe de pui sau pui, carne de pui doar fiartă în apă, ceea ce mi se pare destul de interesant și o să încercăm, doar că nu luna aceasta, probabil undeva din luna mai, la începutul lunii mai, acum este 28. Da, este 28 martie. Bun, astea sunt update-urile cu Mira, nu este nimic serios din câte am înțeles. Adică cel mai serios scenariu este că este blocat un ghemotoc de blană pe tract, dar nu este absolut nicio problemă pentru că acesta poate fi eliminat. Astea sunt noutățile, mă bucur că nu are nimic serios după cum ziceam. Astăzi este marți. Este o zi însorită, dar friguroasă, după cum v-am zis. Eu sunt un pic o zi mai liberă astăzi de la job, în prima parte a zilei cel puțin, în a doua parte a zilei o să am câteva ședințe și de lucru, dar am profitat de dimineața asta și mi-am editat vlogul și acum am zis să și începem un vlog nou. Astăzi vreau să mă și duc la sală, așa că o să mai avem câteva activități împreună astăzi, pentru că vreau să vă povestesc despre colagen și vreau să vă arăt și o geantă de sală pe care mi-am luat-o în weekend, dar o să vă arăt atunci când o să mergem la sală despre ce este vorba. Momentan am cafeaua lângă mine, mi-am găsit și eu cana asta în Pepco, am văzut-o pe TikTok și mi s-a părut extrem de estetică, așa că m-am bucurat maxim când am găsit-o. Evident că ghiciți de ce m-am dus la Pepco, după umerașe. Urmează să avem din nou un live pe About You, undeva în 25 aprilie, dacă mi-amintesc eu foarte bine, și trebuie să punem comanda pe About You, așa că astăzi asta este activitatea principală, să-mi fac ținutele și să le gândesc. Aș vrea să propun niște ținute de primăvară, Emi deja și-a ales câteva lucruri, acum trebuie să punem comanda, asta este ceea ce îmi stă neapărat pe creier, pentru că avem un cod care ne oferă gratuitate la comanda pe care noi o punem pe About You, dar codul acela expiră în câteva zile, deci trebuie să-l folosim foarte repede și la fel de repede trebuie să gândesc și eu toate ținutele, dar mă rog, e o plăcere în chestia asta, nu mă plâng, dar trebuie să o fac neapărat și vreau să vă și menționez că în 25 aprilie o să ne revedem live pe About You. Ce mai am aici? Am adus și pasta. Am adus și niște chestii pe care le-am cumpărat ieri de la Dr. Max, pentru că vă ziceam că am fost la birou și am intrat și pe la Dr. Max și am crezut că am adus doar cutia de la pasta asta de pisici, dar am adus și pasta propriu-zisă. Ăsta este tubulețul, este ceva făcut în Germania, din câte văd eu aici, și cam asta este culoarea și consistența ei. Este ca un fel de melasă, dacă pot să o compar cu ceva, și nu știu, mi se pare că are și un miros ciudățel. E foarte bună, că are foarte multe vitamine și uleiuri, în special are ulei de somon, are celuloză din măr și malți, da, deci probabil de asta îmi seamănă cu melasa, și are și ulei de corn, de porumb. Foarte multe chestii bune din câte observ eu, dar dacă nu-i place să o mănânce, asta este. Trebuie să mă chinui eu, să ne chinim de fapt și eu și Emi să o facem să mănânce. Și vă ziceam că am fost la Dr. Max, mi-am cumpărat pentru geanta de sală, pentru că adică eu de obicei am un singur balsam pe care îl car după mine peste tot. Momentan este acela de la Fenty Beauty, doar că deja încep să am prea multe genți ca să am un singur balsam de buze, așa că mi-am luat Cicaplastul ăsta de la La Roche-Posay, care este genial. Deci dacă aveți buzele crăpate, să știți că este foarte, foarte bun. El mi l-am luat și mi l-am tot aplicat pe parcursul zilei de ieri și astăzi de dimineață, că este ora 1 și jumătate, 12 și jumătate, 1, ceva de genul, și astăzi dimineață vă ziceam că mi l-am aplicat. Foarte, foarte bun, dacă aveți probleme cu uscăciunea buzelor, chiar e fain. Și e bun și pentru băieți, pentru că nu lasă buzele foarte, foarte lucioase, este ca un balsam de buze. Și cremă de mâini mi-am luat tot de la Cicaplast, am prins o promoție destul de bună la produsele astea două în Dr. Max. Eu am și card la Dr. Max, așa că am și o extra reducere pentru că am acel card. Și am zis că vreau să pun chestiile astea două în geanta de sală, o cremă de mâini și un balsam de buze, doar că balsamul de buze îmi place atât de mult încât îl iau după mine peste tot.
Și mi-am găsit tot în Dr. Max, mi s-a terminat uleiul de argan. Zilele trecute când m-am spălat pe păr ultima dată, mi s-a terminat uleiul de argan și mi s-a terminat și uleiul acela pe care l-am infuzat eu cu rozmarin, mi s-a terminat și apa de rozmarin și momentan mă gândesc să fac o pauză de la apa de rozmarin și să mă focusez pe acest ulei de grape seed, de... Vai de mi-ar veni și termenul în română, nu știu dacă știți, dar eu lucrez în engleză și tot în engleză îmi gândesc în ultima perioadă, zici că m-am stricat. Ulei din... struguri, din sâmburi de struguri. Da, din sâmburi de struguri. Deci asta este grape seed oil, este foarte bun pentru scalp, dar și pentru lungimea părului. Și vreau să-l folosesc pe el de sine stătător, atât pe scalp cât și pe lungimi. V-am zis cum procedez eu cu uleiul de păr și cât de des îmi pun ulei pe păr. Eu mă spăl pe păr de două ori pe săptămână și odată îmi pun ulei pe păr, odată nu îmi pun când mă spăl. Cam așa fac eu și un ulei din ăsta îmi ajunge vreo lună, ceva de genul. Deci, da, l-am găsit pe ăsta și sunt tare, tare încântată că nu știam cu ce să continu și chiar aveam ochiul pe acest grape seed oil. V-am zis, pe TikTok mă educ eu în ceea ce privește părul și acolo zicea că este foarte bun acest ulei, așa că o să vă raportez. Bineînțeles, să știți că uleiul de rozmarin, apa de rozmarin și uleiul de rozmarin și-au făcut destul de bine efectul, părul meu lucește, e foarte drăguț și în ultima perioadă să știți că parcă nu mai văd efecte, poate nu mai este neapărat, poate s-a obișnuit scalpul, nu știu, de asta zic să fac o pauză de la apa de rozmarin și să trec un picuț la altceva. Bun, văd aici, în partea de jos, că am un colet. Un colet pe care am uitat să îl împărtășesc cu voi în primele minute ale acestui vlog, așa că o să fac încet încet lucrul acesta. Mi-am pus o comandă pe Shein, long story short, pentru că am avut nevoie de o perucă. Știți că am, de fapt nu mai este un secret sau ceva confidențial, că am o colaborare cu Fanta, colaborare care o să mai dureze pentru următoarele câteva luni, așa că am avut nevoie pentru următoarele materiale de o perucă care să se potrivească cu Fanta și mi-am luat această perucă ginger, portocalie și sunt extrem de curioasă. Oh, ce s-a lipit asta de mine. Sunt extrem de curioasă să văd cum vine. Eu de mult mi-am dorit să mă fac așa în cap, doar că n-am avut niciodată curajul, bineînțeles. M-am făcut odată blondă. Cred că șatenul este singura culoare cu care mie îmi stă bine, așa că o să recurg la peruci de acum încolo, în cazul în care vreau să-mi fac ceva schimbări din astea la păr, dar vreau să văd cum vine chestia asta, chiar dacă o punem așa iar un picuț doar de test. Bun, cam asta este cea mai reală șansă pe care eu pot da în momentul ăsta fără să fiu machiată sau fără să am absolut nimic pe față. Probabil dacă o stilizez, dacă mă îmbrac într-un anumit fel, o să arate mult mai bine, dar cred că o să-mi scot într-o bună zi ochii cu acest păr sintetic pe care mi-l tot pun în jurul lor. Dar de ce recurg eu la peruci cu breton? Pentru că nu se vede că, adică se vede că sunt peruci, este evident că este o perucă, dar nu se vede aici banda asta. Vedeți? Despre asta vorbesc. Asta nu se vede pentru că este acoperită de această porțiune de breton, dar cam așa îmi stă mie ginger. Nu cred că m-aș putea, după cum am zis, nu cred că m-aș putea obișnui cu orice altă culoare la păr în afară de șaten. Am încercat să fiu blondă, mi se pare că mi-a stat oribil, oribil, deci nu cred că o să mă fac vreodată o altă culoare decât șaten, dar mă bucur că avem ocazia să experimentăm cu tot felul de peruci. Oricum, peruca asta este, v-am zis, pentru un proiect, încă nu știu exact care o să fie brieful acelui proiect, dar oricum, ceva fun cum ar fi o perucă, sigur de bine atât în poze cât și în tot felul de filmări. Perucile, să știți că sunt foarte calitative, atât de pe Shein cât și de pe Jum. Îmi curg lacrimile pentru că mi-am băgat părul ăsta sintetic în ochi. Să știți că sunt foarte calitative, atât de pe Shein cât și de pe Jum. Buclele sunt foarte ok, doar că este păr sintetic, bineînțeles. Este un fel de plastic, din câte îmi dau eu seama, dar să știți că sunt destul de voluminoase și de faine. Asta chiar cred că este undeva la lungime la care poate mi-aș tunde și eu părul, nu știu. Să văd dacă tot deteriorat o să-l văd în perioada următoare, poate că o să îi dau un micuț trim și o să-l tund un picuț, dar cam așa arată această perucă, tare drăguță, după cum am zis, și prețurile sunt foarte accesibile.
Cred că am dat undeva în jur de 40 de lei pe ea maxim. O să vă las link în bara cu descrieri în cazul în care sunteți interesate, bineînțeles, și nu știu dacă să vă oripilez și să continuăm cu această perucă în cap sau să-mi o dau jos. Da, haideți să vă oripilez în continuare. Să vedem ce mi-am mai luat aici. Mi-am luat motivul pentru care, pe lângă perucă, motivul pentru care a fost pusă această comandă pe Shein sunt creioanele de sprâncene de la Shein. Vă povesteam într-un vlog trecut că mi-am cumpărat, că mi s-a terminat de fapt creionul de la Shein, ăsta de sprâncene cu care îmi făceam eu sprâncenele în mod normal, și mi-am luat unul de la Catrice. Doar că acela de la Catrice efectiv m-a ținut o săptămână, 7 zile, și nu l-am folosit în continuu, l-am folosit de maxim 2-3 ori, așa că astea de la Shein țin cel puțin 4 săptămâni, cel puțin o lună, așa că mi-am luat 4 sau 5, nu, 4 mi-am luat, ok, ciudat, că aveam impresia că mi-am luat 5. Oh well. Mi-am luat 4 și sunt creioanele acelea de sprâncene, le știți, o să vi le și arăt eu în cazul în care sunteți interesate în vlogul de astăzi. Am zis să-mi iau 4 să nu-mi tot pun comenzi pe Shein, pentru că aș vrea să evit un pic... Vreau să-mi pun o comandă pe Shein pentru că vreau să-mi iau colanți de sală. Sunt extrem de curioasă să văd cum sunt colanții lor de sală. Dar după ce mi-au colanți de sală, nu vreau să mai pun comandă pe Shein și poate o să mai iau câteva din astea și când îmi comand acei colanți. Dar sunt creioanele de sprâncene, n-are rost să le deschid acum pentru că sigur știți despre ce este vorba. Dacă vă place să vedeți machiaje de pe Shein și lucruri de pe Shein, am o grămadă de clipuri cu Shein la mine pe canal și să știți că am și un videoclip în care încercăm machiaje de la ei, așa că da. Și pe lângă asta mai am două huse de telefon. Nu le mai pun acum pe telefon, dar și husele lor de telefon sunt tare faine. Mi-am luat-o pe asta albă, care are aici această chestie, pentru că vreau să lipesc ceva. A, nu, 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 nu. A, are oglinda, de asta mi-am luat-o. Că mă mai găsesc undeva pe stradă, asta este foarte ok, că pot pur și simplu să ridic chestia asta și să mă văd în timp ce filmez, pentru că minusul faptului că filmez cu camera din spate este că nu te vezi, evident, și nu știi dacă ești în cadru, nu știi dacă ești în focus. Bine, în focus nu o să știu că sunt, dar măcar o să știu că sunt în cadru. Deci de asta mi-am luat husa asta. Haideți că-mi dau peruca asta jos, că deja mi-e foarte, foarte cald la cap cu ea. Cel mai bine o să stă tenă. Și altă husă de telefon pe care mi-am luat-o este tot așa cu ceva temă de oglindă, tot pentru că vreau să mă filmez cu camera din spate și asta o să îmi permite să fac acest lucru pentru că este practic oglindă pe spate și o să mă văd. O să văd dacă sunt în cadru cum trebuie și așa mai departe. Foarte ieftine husele de pe Shein. Mi-am pus comanda asta de pe Shein. A venit destul de greu, să știți. Mi-am pus-o înainte să îmi scrie cei de la Burga că vor să colaborăm și înainte să am toate husele astea faine, am zis să-mi iau niște huse de pe Shein. Dar da. Și pe lângă huse mi-am luat niște mănuși. Niște mănuși foarte, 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 foarte interesante. Ia uitați-vă cum arată mânuța asta. Emi! Da, ia uitați-vă cum sunt aceste degete. Nu știu dacă să iau acum pe mână pentru că s-ar putea să-i trag fir. Să știți că unghiile cum le am acum sunt un picuț incomode pentru că se tot împrind cristalele astea în tot felul de lucruri și chiar mi-au căzut două cristale aici de pe unghia mare, cred că și vedeți, dar a rămas partea aceea metalică și nu se vede cum că ar fi căzut. Dar practic mânușile astea le... Trag, haideți că încerc să le iau pe mână, sper să nu trag fir din ele, dar, opa, nu că trag fir din ele, nu vreau să le stric. Sunt niște mănuși, ia stați că pot să bag pumnul ca să vedeți, și ele arată pe mână în felul ăsta. Mi s-au părut super, super interesante și mi-am luat atât pe nude cât și pe negru. Foarte faine, foarte interesante, nu le pun acum pe mână pentru că v-am zis că se tot împrind cristalele astea pe care deja le am pe unghii în tot felul de chestii și nu vreau să le trag fir. Vreau să am cât se poate de mult grijă de ele, dar o să vă las link pentru toate produsele menționate în bara cu descrieri. Haideți că am făcut și unboxing Shein și îmi vine să strănut. Asta este și peruca, asta este și comanda de pe Shein. Peruca arată mult mai bine pe lângă capul meu decât pe capul meu, dar mă rog. V-am zis că s-ar putea ca stilizată să arate mult mai bine, adică nu stilizată, cât eu să fiu aranjată și îmbrăcată cum trebuie. Vă salut din cel mai boțit tricou pe care l-am putut găsi prin casă, dar ăsta este tricoul de sală, l-am împachetat cum nu trebuie, așa că cu el boțit o să mă duc. Asta este, nu mai am oricum timp să stau să-l calc și fie vorba între noi, nici nu prea știu să calc. Dar voiam să vă arăt
geanta de sală, în primul rând, și în al doilea rând, să vă zic că merg la sală. Și am terminat cu tot ce am avut de făcut pe astăzi, am pus comanda pe About You, am muncit, am avut toate ședințele. Deci de acum încolo sunt practic liberă, s-a terminat și America Express, pentru că ne uitam la America Express, doar că ne uitam retroactiv, adică eram tot cu o zi în urmă și numai ieri am apucat să vedem finala, așa că avem ziua liberă de acum încolo. După sală aș vrea să ajung prin H&M, pentru că mă vedeți pe mine, stați să întorc camera, să mă vedeți puțin mai bine, așa, asta este ținuta mea de sală momentan. Mă vedeți cu trenciul ăsta pe mine, unul pentru că este destul de frig afară și nu pot să ies numai în tricou și doi la mână din cauza faptului că nu am un hanorac cu glugă care să aibă și un fermoar pe mijloc. Și de asta vreau după sală să mă duc până în H&M. Am văzut că acolo au foarte multe opțiuni de astfel de hanorace, așa că vreau să merg să văd ce reușesc să găsesc. Aș vrea oriceva crem, oriceva alb pe care să-l pot lua cu absolut orice. În picioare am niște converse, sunt destul de vechi, dar nu fac sală cu ele. Am aici în geantă o pereche cu care mă descurc foarte bine, sunt de la Decathlon. Și geanta, că tot v-am pomenit de ea, aceasta este. Este destul de mare și este foarte încăpătoare. Asta îmi place foarte mult, o pot lăsa și un picuț mai jos pe umăr. Dar am aici, credeți-mă, o pereche de blugi, toate chestiile, pentru că așa mă duc până în sală. Dar când ies, îmi schimb pantalonii ăștia pe care i-am. Apropo, pantalonii ăștia sunt din New Yorker. Am două compleuri, așa pe negru, și mai am un compleu la fel că ăsta, doar că pe roz. Și de asta zic că am și nevoie de o comandă pe Shein, destul de urgent, pentru că aș avea nevoie de alte câteva perechi de colanți, măcar dacă nu de bustiere, pentru că eu nu fac bustieră momentan. Am un tricou și tricourile astea pe care le-am sunt ceva tricouri din bumbac din New Yorker, sunt din alea foarte, foarte ieftine. Se boțesc și sunt un picuț transparente, dar sunt foarte, foarte lejere și eu am pe mine, eu cred că mărimea, cea mai mare mărime, XXL sau XL sau nu știu, oricum, cea mai mare mărime, dar de colanți chiar am nevoie de o varietate un picuț mai mare, că am doar două perechi în momentul de față. Long story short, mergem la sală, după aceea mergem la H&M și vă mai țin la curent cu ce se întâmplă. Să sperăm că nu o să fie foarte multă lume la sală. Dacă cumva o să găsesc hoodie, o să ne auzim astăzi să vi-l arăt, adică hanorac din acela. Dacă nu, atunci o să ne auzim probabil că mâine. Bună ziua! Nici nu vă puteți da seama, astăzi îmi dau jos ochelarii cât filmez, pentru că așa se cuvine. Nici nu vă dați seama cât de bucuroasă sunt că pot să ies în sfârșit din casă fără geacă. Este o zi destul de călduroasă în Timișoara și am putut să-mi iau doar ploverul ăsta pe gât pe mine. Oricum fug doar repede până la mall, pentru că am văzut o cămașă pe Zara, care nu mai merită amânare. Nu mai am cum să amân să nu-mi iau cămașa aceea astăzi, pentru că stocul dispare încet, încet. Așa că trebuie să mă grăbesc, stați un pic să depășesc niște oameni. Așa, nu-mi doresc să filmez pe nimeni care nu vrea să fie filmat, bineînțeles. Dar vă ziceam că mă duc cu scopul de a vedea dacă reușesc să găsesc cămașa aceea în Zara. Mi-a plăcut foarte mult, pe site nu mai au mărimea care mi-o trebuie mie, nu știu, ori M, ori S, nu știu exact. Am văzut că în magazin au și S și M, așa că mă duc să văd despre ce este vorba. Este o cămașă absolut superbă, sper să o găsesc și să reușesc să vă arăt. Dacă nu, o să vă las o poză inserată. Am mai făcut eu greșeala să mă uit pe site-ul Zara și să aștept, să nu pun comanda acum pentru ceva ce-mi place, și când m-am trezit să pun comanda, era stoc epuizat. O să vă las o poză, era o fustă superbă, plisată, un roz bonbon, perfectă pentru sezonul ăsta, dar nu, este stoc epuizat, adică nu o să mai revină deloc și din păcate nu mai este nici în Timișoara. Astea au fost update-urile, asta facem astăzi. În afară de asta, să știți că eu am filmat. Așa, haideți că am trecut și aștept acum la roșu. Vă ziceam că ce am făcut astăzi a fost să filmez și am și muncit în prima parte a zilei, dar în a doua parte a zilei am filmat. Am filmat în sfârșit vlogul cu încerc colecția nouă de la H&M, pentru că m-a așteptat acel colet să-l desfac și să vi-l arăt și așa mai departe. Sunt atentă și la semafor că se făcu verde de fapt. M-a așteptat acel colet să îl desfac și să filmez clipul și implicit trebuie să fac și retur, pentru că asta este și ideea, să decidem împreună ce articole păstrez și ce articole returnez și trebuie să vă dau și vouă timp să comentați. Așa că mi-a luat destul de mult să-l fac, deci îmi stătea neapărat pe creier, așa că o să ajungă la voi înainte de vlogul ăsta. Undeva duminică plănuiesc eu să îl postez, așa că am filmat, mai am de editat și editam, dar am zis că nu mai bine ies un picuț pe afară, că am văzut că îmi bate soarele în geam așa și parcă mă îndeamnă să ies, așa că asta am și făcut. Și să merg până la mall, mi este cel mai la îndemână pentru că este foarte aproape de casă.
am și filmat un picuț de vlog pentru astăzi din casă, dar din păcate n-am avut microfonul, adică era microfonul pe mut. Am descoperit că microfonul are un buton de mut și pe care, de fapt pe care eu l-am apăsat din greșeală astăzi, în timp ce mă tot schimbam, așa că am filmat câteva cadre pe mut de tot, dar nu o să se mai întâmple pentru că acum că știu că există acel buton de mut, o să am grijă să nu-l mai apăs. Da, astea sunt update-urile, vedeți ce soare absolut superb este în Timișoara. Țineți-mi pumnii să găsesc ceea ce trebuie să găsesc la mall și vreau să intru și pe la Bershka și pe la Stradivarius să văd ce mai este la colecția nouă, pe la H&M. Oricum, în ultimul timp n-am mai avut timp de mall, cum obișnuiam eu să merg odată, pentru că am fost foarte mult cu sala. Astăzi nu mă mai duc la sală, am fost deja de 3 ori săptămâna asta, astăzi nu mai merg, așa că un timp de mine și mă bucură lucrul ăsta. Bine, ne auzim din magazin. Bineînțeles că vorba aceea, cine caută găsește, am găsit aici la Stradivarius niște lucruri pe care vreau să le probez, așa că haideți să vedem cum se așează toate chestiile astea pe mine și am găsit și o pereche de cercei absolut superbă pe care cred că o să o iau. Doamnelor și domnilor, trebuia să asculte iubitul meu și să rămân acasă și să editez pentru că n-aș fi comis la Stradivarius. Mi-am luat ambele articole pe care le-ați văzut voi în clipurile anterioare. Era foarte mare muzică, așa că nu puteam să vă vorbesc din cabina de probă. Vi le arăt acasă. Dacă nu mâine, atunci în vlogul viitor. Acum intru la Zara. Am găsit și cam așa. Ia uitați-o, aici este. O să iau mărimea M. De fapt, cred că o să iau și M și L și S la probă, dacă reușesc să găsesc. Sunt foarte cântată că am găsit-o, așa că haideți că vă arăt în cabina de probă, că momentan vreau să mă organizez și să le iau cum trebuie. Vai, cât e de frumoasă! Oh my god! Ce mă bucur că am găsit-o! Cum n-am mai fost de atât de mult timp în magazine, îmi vine să mă opri și să mă uit la fiecare lucru, pentru că au apărut atât de multe chestii noi, foarte frumoase, dar o să încerc pe cât posibil să mă abțin și oricum am comis în Stradivarius și nu era plănuit, adică era plănuit doar cămășile astea să vin să le probez, dar o să mai arunc așa un ochișor nevinovat și pe la colecția nouă de la Zara, oh my god, stați să vă arăt. What is this beauty? Wow, cât e de frumos imprimeul ăsta! Oh my god, e superb rochia asta! Și este cu motive celeste, no way! Stați că am un mini șoc acum, bine, este 350 de lei, dar trebuie să-i salvez codul, stați un picuț, că fac și pentru, ăsta e codul în cazul în care vă interesează, aici vă uitați, puteți să o căutați ori pe aplicație, ori pe site, o să fac și eu lucrul ăsta și să mă bag la favorite și poate următorul treat o să fie cu ea. Și mai din aceeași colecție și topurile astea foarte frumoase, wow, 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 wow! Ia uitați și ținuta asta cât este de frumoasă, oh my god, foarte frumoasă și fusta asta, doar că este un picuț cam prea fetițistică pentru stilul meu, de absolut superbă, wow. Și ăsta e prețul și ăsta e codul, dacă vă interesează. Sincer să fiu, nici nu știu cum trebuie să vină cămașa asta. Asta este mărimea L pe care o am în momentul de față pe mine. Este foarte interesantă pentru că vedeți cum vine aici, are un fel de gaică și prin gaica asta vine băgat toată, vine băgată de fapt toată bucata asta de material, așa, pac, în felul ăsta. Nu știu dacă mărimea L este mărimea potrivită, de asta am și zis că, având un sistem de închidere un picuț mai interesant și mai deosebit, am zis că mai bine vin să o probez, dar credeți-mă că dacă aveți burtică, e cam așa cropped pe care trebuie să aveți în garderoba voastră. Uitați-vă ce bine vine la spate și faptul că are aici volumul ăsta în partea din față ascunde tot ce trebuie ascuns. Mi se pare că vine absolut superb pe mine cămașa asta. Ok, asta este mărimea L, asta vreau să vă zic. Vreau să mă hotărăsc la o mărime, pentru că v-am zis are sistemul ăsta de închidere ciudat și nu știam exact pe ce mărime mi se potrivește. Asta este L-ul, hai să vedem M-ul. Așa se așează și mărimea M, care în primul rând se închide la nasturi, are și niște nasturi care se pot închide sau deschide în cazul în care vreți să îi țineți deschis și am pe mine bustieră de sport, nu vă uitați la asta. Dar așa arată mărimea M, sincer să fiu, mi se pare că mărimea L arată mai bine, mi se pare un picuț mai interesantă și mai voluminoasă și parcă are așa un vibe mai relaxat. Din punctul meu de vedere, nici nu cred că o să mai probez mărimea S, pentru că deja mi se pare că și asta vine ceva cam strâmtă pentru gusturile mele, nu știu dacă mă mai vedeați sau nu, dar încerc și să vorbesc cu voi și să mă hotărăsc în același timp. Chestia asta, să știți că nu poate fi securizată aici cu absolut nimic, pur și simplu o strângeți cât se poate de bine și probabil că o să se tot desfacă pe parcursul, nu știu, plimbării sau zilei, dar nu mă deranjează lucrul ăsta, chiar nu cred că este un inconvenient, pentru că o puteți într-un fel securiza și de un nasture.
Mi se pare foarte frumoasă cămașa, dar v-am zis, nu știu exact ce mărime să iau. Să iau L-ul, să iau M-ul, cred că o să mai iau încă o dată L-ul pe mine. S-ul cade din start, dar măcar vă pot arăta cum sugerează ei să vină. Vedeți? În felul ăsta vine partea asta, stăt să vă și arăt pe mine. Vine partea asta lungă, vedeți că atâta este partea asta. Bine, cred că poate fi purtată și desfăcută, cred că ar fi destul de cool. Puteți lega în jurul taliei, puteți să faceți multe artificii cu ea. Dar cred totuși că o să-mi iau mărimea L. O să mai iau o dată pe mine și o să mă hotărăsc. Dar da, este și la un preț foarte bun. Ah, haideți să vă arăt codul și prețul. Pentru, adică mie mi se pare un preț ok și ăsta este codul în cazul în care vreți să o căutați pe site sau în aplicație. Mă hotărăsc și eu ce mărime să iau și ies, mă duc înspre casă. Am cheltuit destui bani în mall. If I could stop the time, don't you know that I would, cause I'm...